Deci aici ne-a adus o pisică, să fim vrea asta bine. Bine. Are puius, vedeți? Foarte frumos. Primim peștici. Peștișor, peștișor. Da, lăsați-mă aici. Da, lăsați-mă. Ia uitați-vă și voi. Dar nu pot să dau click aici. De la ăsta. Deși trebuie să-i facem aici. Iar să-i punem mâncare, dar i-am pus destul la mâncare. Și la toaletă. Să fim vrea sau vrea. Nu-i nimic, dar de ce să-i faceți injecție la pisică? Peștișoare îi primim! Altă mâncare, ia. Deci. Dar câtă mâncare vrei? Gata. Dăm aici click. Ce faci, pisica asta? Gherile astea așa de mare, urâte. Peștișoare i-am primit. Că nu e bine să ai unghiile așa de mari. De ce nu-i trebuie mâncare la pisica asta? Sper. Oh no! La pisici nu le place jos. La câini primim peștișori. De. Vă opresc gospodul, dacă nu. Hai, data, deci mă enervează telefonul. Și trebuie să filmez, nu să arăt reclame. Gata, mai. Primim peștișori. Deci iarăși mâncare. Să-i dăm iar mâncarea asta. Nu mai vrea reclame. Pa! Ne vedem data viitoare. Pa! Pa! Pisicul nu mai voi. Nu mai are pisica ce să mănânce.
Așa. Dar măi. O să mai dau una. Una și gata. Pisica iară trebuie să ceau, dar... Uite ăsta. Gata. Mai avem atâta mâncare. De aceea mai... Deci are ghearele mari, pisica asta. Are ghearele mari, nu-mi place de ea. Dar... Acum iar trebuie să iei. Dar de ce nu-i tai ghearele cu înghiera? Înghiera nu mai am mâncare. Of. Pisica asta nu mai mâncare vrea. Ia și da să o cită. Gata. Așa, am luat foarte multe acum. Câte mai vrei? Ce-am luat atâtea. Ce care mai e? O casă. O casă pentru pui și o casă pentru tine. Uite, mămica spală vasele. Pești. Să bage la botă cu pisica. Left, right. Left. Left, right. Left. Left, right. Left. Left, right. Left. Left, right. Right. Să vedem data viitoare.